Bine ați venit la etalarea pentru ascendent, lună, soare în Gemeni pentru luna iulie. Moon, Sun, Rising, July, Gemini. So, haideți să vedem ce avem pentru voi pentru această lună. Mai întâi de toate am un 8 de cupe. Trebuie să plecați din ceva toxic sau să lăsați ceva la o parte. Am senzația că acest 8 poate are de-a face cu o schimbare majoră în cariera voastră, ceva la care trebuie să vă schimbați locul, poate într-o relocare, să zicem, moartea, deci 9 de cupe, moartea și asul de săbii. Și ce avem aici? Lumea, multe călătorii. Unii dintre voi veți călători în afara țării, dar să știți că aveți și cu acest as sunt călătorii dese în apropiere. Să vedem ce avem aici ca sfat. Ce avem aici pentru voi ca sfat? Le voi lăsa cu fața în jos până vom ajunge la ele. Și haideți să vedem ce vrea să ne spună acest 8 de cupe. Patru de săbii, 8 de bâte, o călătorie în exterior. Cu siguranță are de-a face cu o vacanță pentru unii dintre voi. Parcă ați pierdut acea conexiune cu familia sau încercați să vă arătați afecțiunea față de cei dragi. 8-ul acela este un zbor cu avionul. 4 de spade este o vacanță. Este o oportunitate, șansa mai bine, de a fi împreună cu cei dragi. Să vedem aici ce avem aici pentru voi. Deci încă o carte. Hierofantul. Deci Hierofantul ne vorbește de fapt despre comunitatea din care faceți parte. Dar cu acest Hierofant cu siguranță sunt călătorii zilnice cu cei dragi, pentru că Hierofantul îți arată de fapt comunitatea ta. Haideți să vedem noul acesta de cupe ce vrea să ne spună. 9 de cupe, iar călătorii. Am și nebunul și cavalerul de cupe. Poate într-adevăr vizitați meleagurile natale, poate chiar aveți unele călătorii cu oamenii din jur, cu rudele, cu frații, pentru că asta vrea să-mi spună și 9 de cupe este visul tău, dorința ta. Dacă nu este vorba despre așa ceva și este vorba despre o dezvoltare a unei investiții, a unei afaceri sau poate în a obține sprijin în ceva sau poate chiar obțineți o creștere a salariului sau poate o creștere financiară. Acest lucru la fel este poate prin a face foarte multe drumuri. Ce avem aici cu moartea? Ce se transformă? 8 de monede, justiția și 2 de monede. Ei bine, 8-ul ăsta de monede întotdeauna ne arată un interes aparte de a obține un succes în învățământ, în ceva. Dar am senzația că aici sunt niște întârzieri, de dificultăți în îndeplinirea sarcinilor pe care le aveți. Și asta înseamnă că ajunge ca toate aceste lucruri să ducă la o cădere. Dar cel mai bine este să menții relații bune cu oamenii din jurul tău, pentru că justiția îți spune să fii în echilibru, că ai putea provoca certuri, nu mai ai răbdare, evită să
interferezi cu problemele altora, doiul acesta de monede, pentru că este aceeași energie. Aici este aceeași energie. Încerci să menții un echilibru, dar în momentul în care vezi că ai prea multe pe capul tău, nu există o soluție la care să poți să recuperezi, să zicem, ceea ce ai pierdut ca timp, fie în carieră, fie în a găsi o soluție foarte rapid. Deci, cel mai bine este să lași de la tine, justiția de aici te ajută să fii apreciat, poate din partea conducerii, să oferi o motivație, poate, celor din jurul tău. Cu siguranță vei obține un sprijin superior din partea lor și cu justiția aveți de-a face cu documente, cu administrare, ceea ce evită niște pierderi pe care tu ai impresia că le vei avea, dar nu are nicio legătură cu asta. Pentru că tu vei obține succes în activitățile tale, tu vei obține succes prin experiența pe care o ai și nu neapărat să ai un studiu superior, pentru că ceea ce ai tu ca experiență este mult superior. Iar această metodă, de fapt, îți aduce faimă, recunoaștere. Ce vrea să-mi spună asul acesta de spade? 6 de săbii. Unii, v-am spus, se vede o relocare. Aveți de 2 ori lumea, înseamnă că este o relocare, niște călătorii lungi care poate îți aduce un sprijin, îți oferă un sprijin mai mare în cariera ta, poate chiar o îmbunătățire a afacerilor, poate noi parteneri de afaceri pentru cei care sunteți în afaceri, dar este în același timp și nevoia cuiva de a fi aproape de membrii de familie, pentru că lumea este și un nou ciclu de viață, este și ceva la care te-a adus de fapt în acea familie, pentru că este Saturn, karmă. Aș zice că se îmbunătățește ceva aici. Poate pentru moment nu sunteți prea vorbăreți, dar cu siguranță va fi o schimbare. Asul de monede și 3 de monede. Deci, cu siguranță aveți ceva pe carieră. Și asul de bâte. Și pentru unii dintre voi este legat poate de copilăria voastră sau de ceva la care aveți o experiență. Foarte interesantă etalarea voastră. Aceste noi începuturi, chiar prin șeful vostru, prin cineva care vă ajută, 7 de cupe un pic dezorientați, pajul de săbii, nu dați atenție la noutățile care vin din partea altcuiva. Nu dați atenție pentru că e posibil să fie o informație falsă. Voi trebuie să aveți toate informațiile de susținere de la locul de muncă, numai prin personal cu șefii voștri. Ce avem aici pentru voi? Îndrăgostiții, care este cartea voastră de fapt. Deci, cu siguranță vă spune să luați o decizie în viața voastră și tot ce luați ca decizie este bine să fie cu inima curată. Iar aici aveți ego. Vedeți, 7-le ăsta de aici, vă spune din nou, e o problemă a egoismului, poate, sau puneți ceva care este mult mai important material decât ce este în jurul vostru, poate că vă aduce niște frici că nu veți avea destui bani sau că veți pierde jobul sau veți schimba ceva sau este total diferit de ce se va întâmpla mai departe. Acest lucru vă spune din start să nu vă afundați, pentru că pentru voi este o capcană a voastră.
voi atrageți acea energie. Vreau să clarific aici această carte. Și vedeți, e același număr. Îndrăgostiții 6, ego 15, care redus iarăși din nou este 6. Deci a vrut să pice. Călătoriile pe care le faceți, succesul pe care îl aveți, e posibil să fie în echipă de 3 oameni sau poate mai mare. Regele de cupe, posibil să fie o călătorie peste apă, și împăratul. Iar aici aveți lumea. Este un nou ciclu. Eu aș zice că este legat de o dezvoltare financiară, de o carieră nouă, de o călătorie, genul acesta. Îndrăgostiții și regina de bâte. Cu siguranță îți îndeplinești totul, pentru că regina de bâte este o persoană care știe să planifice și în același moment activează totul și are tot sprijinul financiar. Ceea ce este de fapt aici cu ICO este un fel de oare suntem siguri pentru munca pe care o prestăm aici sau compania la care suntem va mai exista sau genul acesta de întrebare este aici. Dar cu siguranță există oportunități care vă vor aduce, vă vor satisface, mai bine zis, o promovare la locul de muncă. Pentru că asta se vede aici, în ambele. Aveți lumea, împăratul. Deci, sunteți preferații șefului, cu alte cuvinte. Orice mi-ați spune. Poate că aveți dușmani din jur împrejur, cu pajul de spade, cineva care încearcă să vă mănânce pe la spate, dar, sincer, corectitudinea cu care vă faceți lucrul vostru, munca voastră, nu ar trebui să vă fie teamă de absolut nimic. Ci singurul lucru este să vă îndepliniți sarcinile, oricare ar fi ele, pentru că acea întârziere vă aduce aici în mici probleme. Dar asta nu înseamnă că nu veți reuși. Ce avem aici în dragoste pentru voi, cei care sunteți interesați? Factori religioși. Posibil unii dintre voi să aveți de-a face cu o persoană care este total diferită de cultura voastră și exact, întotdeauna ceea ce s-a văzut de la început, accentul vostru este pe finanțe și carieră, veți avea un succes extraordinar și uneori aveți senzația că sunteți singuri și vă chemați sufletul pereche pentru că acel ceva pe care îl simțiți, cei care sunteți singuri, aveți senzația că nu puteți găsi pe nimeni. Am să vă dau un sfat. Atunci când te iubești pe tine însăți, te regăsești pe tine și înseamnă că nu ai nevoie de nimeni, dar atunci când ai nevoie de cineva cu care să conversezi, cu care să poți să te înțelegi, acela este sufletul pereche. Pentru că te completezi cu acea persoană. Poți să ai o conversație cu acea persoană. Eu vă doresc numai bine, o lună frumoasă, plină de bucurie, multă sănătate și la mulți bani și o vară frumoasă. Numai bine, ne auzim!